Bună și bine v-am găsit la un minunat episod astăzi. Ne jucăm Fortnite. Am o chestie ciudată de zis, pentru că într-un episod, cred că dacă sunteți fan de mei, vă uitați la episoadele mele, e un episod în care ziceam, deci, Alexia, un tip, zicea că e un skin pe Fortnite cu 800 de Robux, legendar, da? Și de ce am zis bun Alexe? Pentru că l-am confundat cu alt video pe care nici măcar nu știu ce am făcut cu el. Cred că l-am șters, nu știu ce am făcut. Dar da, ăla e o porcărie, trebuie să-l șterg, dar îmi place cum arată poza de la profilul ăsta. În fine, după cum ați observat și voi, nu mai sunt default. O să vă prezint câteva skin-uri pe care le am eu. Adică nu vreau să mă laud, dar doar zic și eu să dau veste că nu mai sunt default. Stați să mă ducem până la Salty Springs, că acolo mă duc eu întotdeauna. Aoleo, nu mi-am pus cu cuțitele, nu! Ha, firar, nu mi-am pus cuțitele în mână. Ok, deci scuze că nu am filmat eventul, dar să știți că o să-l postez. Bă, default. Să-l bat pe ăsta. Ia, facem timp? Nu cred. Bă! E casa mea asta. Bine, ok, deci toată lumea a aterizat în apă. Habar n-am de ce. Bă, un deja se împușcă, mi-e și frică. Ok, am văzut pe unii că se duceau la casa aia de acolo albă. Hai să merg și eu totuși aici. Oh. Bă. Plecați-mi și de unde trage și de unde a. Ok. Voi vă bateți pe aici. Și eu vin să vă bat pe ăștia de foi. Făcut. Ok, deci din câte puteți observa, vreau să iau arma ăsta. Asta vreau să fac. Bă, ce-mi place că țintești ăsta fix unde vreau. Bă, te faci odată că mor. Bă, așa. Ok, și ăla unde s-a dus? Mai era unul pe aici. Sau s-a făcut și ăla? What? Nu știu cine e acolo. Tu ești, ok. Da, deci cred că i-am pe toți, nu eu, altcineva. Dacă mai e cineva, habar n-am, stai să verificăm. Zice cineva. Stai. Verificăm acum. Nu știu ce fac eu, dar sper că verific. Ok, deci nu mai e nimeni aici. Ba da! Eu te-l pe ăsta. Trece. Bă, nu s-a... Ai de capul meu, sunt doi. Cum vrei tu să-i fac pe ăștia doi? Și mai ales snubul din mine se arată. Nu știu ce am zis aici. Deci să vezi tu că îmi locuiesc ăsta cu ăsta. Nu locuiesc.
Ok, haideți să plecăm de aici. Aia sunt boți cumva. Mi-e și frică să mă duc acolo, nu mă duc. Deși trebuie, că nu vine zona, e ok. Să mă duc, să nu mă duc. Bă, mă duc. Sau mi-e frică rău, nu știu ce să fac. Dacă mor acum, e vai de mine. V-am zis că sunt pro. Nu sunt pro, v-am mințit. Dacă ai câteva skin-uri, asta nu înseamnă că ești pro. Înseamnă că ești bogat. Da, nici bogată nu sunt. În fine, avem aici gloanțe. Oh, ce bine. Ne-am pus și noi gloanțe. Ce face? Că e bot ăla. Nu e. Să ne așteptăm că e player. Deși sper că e bot. Că de ce n-ar fi player? Nu, uite, e bot. Bă, de ce toate nu sunt încărcate? Nici o armă nu e încărcată. Pam, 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 pam. Da, mă punem și ăsta. Să ne ducem să luăm elicopterul? Mai e elicopterul măcar? Nu mai e. Ok, trebuie să... Da, ok, vine zona. Tocmai ce ziceam că nu vine zona și chiar vine zona. Ok, haide să plecăm. Sper că e o vreo barcă pe aici. Și de aici, acum mai ies de aici? Explicați-mi și mie. Poate e ceva în butonul ăsta, spunem. Te rog, spune că ne dai legendar. Da, nu ne da legendară, dar în fine. Ok, deci vă zic de pe acum nu fac Victory Royale. Vă zic. Deci să nu vă așteptați să ziceți voi acolo. Uite, Luce o să facă Victory Royale. Nu. Uite, ăștia-s deștepți. Îi sparg ăstea. Da, de parcă mie îmi pasă de tine. Eu nu vreau să te bat, că după aceea... nu știu. Ne oprim aici și ne dăm viață, că dacă mă întâlnesc cu cineva pe drum și e pro, mă gândesc că mă face. Ok, atunci mai putem să ne dăm. Pe aici trebuie să mergem. Și aș vrea să mergem la ăsta. Să zicem că altundeva nu. Nu e ca și cum am pus într-o locație. Ok, deci o să încerc să postez chestia cu eventul, că am filmat. Dar să știți că nu o să zic bună și bine v-am găsit la un minut episod. Nu o să zic asta pentru că nu știam că o postez pe YouTube. Pentru că am și uitat să o postez pe YouTube. În fine, e cineva aici? Nu mai. Sau? Nu. Mă, ce bine că am reușit să urc dealul ăsta. Deci dacă e cineva aici, am ăsta în mână. Nu știu cum se numește, dar în fine. What? Ah, era cascadă, m-am și speriat. Acolo pică un airdrop, dar na, că știu, nu pică nicio legendară. Bine, mie pică numai legendare din ele, dar... Aici clar e cineva, cred, dar sper că nu e. Ba, da, e. E. Nici nu știu de unde trage. Trage de acolo, oare? Da, uite acolo e. Cred. Cred că am văzut că se mișcă.
Da, aici e. Clar, aici e. Aici e. Aici. Trebuie să nu sară în fața asta. Și noapte și nu prea se vede ceva. Puteam să jur că l-am văzut că era aici. O să fac liniște pentru un moment. Așteptați. What, stop! Ok, deci o vine să mor aici. Ok, bun, și cam atât a fost cu acest episod. Dacă mai vreți episoade de Fortnite, nu uitați să apăsați pe butonul și de like și noi ne vedem data viitoare. Hei, glumeam, nu, mai dau o rundă. Doar ca să fac un screenshot. O să fac asta doar ca să fac un screenshot, că nu m-am gândit să fac screenshot când eram în timpul meciului. Așa fac și eu o poză pentru video. Și într-o zi o să vadă cum îmi pun eu poze la video. Sper că ați înțeles și am vrut să zic, dar în fine. Hai că pun poza asta. Ok, bun, și cam atât a fost cu acest episod. O să fac acum un alt video cum să vă puneți poze la videourile voastre. Bun, atât a fost cu acest episod și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!